Deci prima n-a ieșit. Tot a mai rămas alb. Încercăm a doua oară. A scos, dar a scos foarte puțin. A scos, am ajuns la galben, la verde. Acum văd cam alb. Încercăm a doua. E greu rău. Mai ales că sunt foarte mici structurile astea. Le dau boxeaua. Și nu prea pot să cumpere, nu prea pot să intri bine, să cureți. Dar insistăm. Insistăm până la capăt. Să vedem ce ieși. Oricum, după ce se curăță, după câte văd eu, arată senzațional. Și cred că o să fac un ceas. Cred că o să fac un ceas din soluție, din bucata asta de lemn.